Salutare, prieteni metaversați! Suntem în ziua fără număr. Fără număr, nu știu ce zic. A treia zi după scripturi. Am ieșit la un fruștiuc regulamentar cinstit. Am mâncat aceleași gogoși. Sau ce am mâncat? Plăcinte. Aproximativ. Tot de aici din centru vechi este raiul patiseriilor și cofetăriilor. Și ne-am făcut plinul pentru o zi plină. Și plecăm spre ea cu lună plină și cu soare la fel de plin. Mergem spre probabil cel mai frumos muzeu al satului, al țării ăsteia. Muzeul satului din Sibiu. Astra. Și acum, pentru că mamele noastre au făcut față cu brio ieri la un asalt nu știu, am mers foarte mult. Off-road. Am mers, cred că 20 de kilometri, cred că am mers în total. Prin parc, pe peste tot. Cum era aia? Merg spre bunica prin pădure, așa. Merg bunica de vadă. Așa, am mers prin pădure și am rezolvat ce aveam de văzut ca obiective. Iar acum mergem spre autobuz. Autobuzul ne așteaptă chiar aici, la baza zidurilor cetății. Uite, cetatea, deci asta e fortificația, primul strat de fortificații. Uite ce frumos. Și aici la bază este stația de autobuz care ne așteaptă. Culmea, pe partea este și un parculeț de copii și aici un skatepark foarte frumos amenajat, fix în buricul târgului. Aici faceți cu mâna la cameră. Aici este stația. Mergem acum să vedem, poate reușim să și filmăm ceva la muzeul Astra. Și cam asta momentan am avut de reportat. Ne mai auzim pe parcurs. Rămâneți aici. Da, am ajuns la muzeul satului. Se ajunge foarte ușor. Dacă mergeți din centru vechi spre muzeu, trebuie să luați autobuzul numărul 13. Nu este cu ghinion, este cu noroc. Nu vă speriați. Foarte, foarte simplu, 10-15 minute faceți până la muzeu. Este drumul drept. Dacă vreți să vă luați biletele, nu vă îngrijorați, la fel puteți să le luați din autobuz. Similar sistemul cu sistemul din autobuzele din București. Deci foarte evoluați oamenii de aici, foarte frumos, elegant, superb. Este foarte ok dacă vreți să ajungeți și cu bicicleta. Cu bicicleta puteți să mergeți, pentru că sunt piste de biciclete. Și din păcate nu puteți intra cu bicicleta în incinta muzeului. Accesul este interzis, dar până aici puteți să veniți și să o legați la intrare. Mai mult de atât, ca să vă explic, deci în față, noi practic ne aflăm pe una din aleile astea umbroase superbe. În față este de fapt grădina zoologică, de unde ne-am plimbat ieri, și în cealaltă parte, deci imediat după, este parcul Subarini. Toate se află în această dumbravă superbă, iar pe partea cealaltă, în partea dreaptă, este dumbrava care ascunde și un circuit cicloturistic, un circuit superb pe care vă puteți plimba cu bicicletele. Și chiar mă uitam, chiar citeam pe pancarta de la intrarea în muzeu că descriau mai bine acest circuit și ce puteți face acolo, ce puteți vedea. Extraordinar de frumos. Îmi place foarte, foarte mult că te poți plimba aici în aer liber și poți vedea atât de multe lucruri. Ne-a impresionat și faptul că la intrare, bine, noi am fost acum ceva vreme aici și s-a schimbat un pic intrarea. Casa de bilete este acum o construcție mare, nu mai e o gheretă mică așa cum era înainte. Este o construcție mare și se intră tot așa pe bază de bilet de acolo cumpărat, pe care îl scanați la bariere. Un bilet pentru pensionari
așa cum suntem noi, este 15 lei. Probabil, cred că același preț este și pentru studenți. Pentru adulți este 35 de lei biletul. S-a mai scumpit. Dar, în orice caz, puteți sta toată ziua. Deci de banii ăștia aveți ce face toată ziua. Pentru că parcul, mă rog, muzeul, care este ca un parc efectiv, este, vă permite să vă plimbați liniștiți și este foarte, foarte mare. Aveți ce vedea. Abia așteptăm să vedem toate căsuțele astea minunate, construite în stilul ăsta tradițional românesc. Sunt o multitudine de căsuțe din toate părțile țării adunate, strânse aici și astfel încât să fie, au fost consolidate și au fost reabilitate astfel încât să prezinte exact cum erau inițial construite. Ce faci, mami? O să și eu un acatist aici. Să scriem. El nu e super că vei o figură cu toată lucrarea manual. Ăla te ține dată. Alo, băiatul! Alo, fata! Ce faci, băiatul? Alo, fata! Alo, contactul! Alo, pronto, sunt contactul. Complex arhitectural din Maramureș. L-ai filmat? Am filmat. Haide că uite, ne țeapă. Am filmat. Uite, oamenii, vezi, lucrează la bârnele astea de lemn. Probabil pregătesc o reabilitare, ceva. Nu? Da? Hai să ne uităm la astea care au fundație din piatră de râu. Uite casele astea. Vădeala aici. Ia uite. Piatră de râu, fundația, vezi, și chiar și beciul, au un beci. Pe urmă, de fapt e parterul cumva. Uite și acolo. Cred că era pentru animale jos, Pentru aici. animale? Aici, Cel puțin în aici, stânga. da. Da, asta este. Și sus era camera de locuit. Dar în dreapta aici e, uite, e Aici, da, e altceva. sănătoasă. Ia să vedem dacă putem să intrăm în ea. Să vedem. Uite cum taie cu barda. Deci asta este cu barda. Aia e barda. Modul în care pregătesc bârnele de lemn. E metoda originală. Fix cum se făceau pe vremuri. Ia să vedem. Hai să intrăm. E întuneric. Întuneric, E întuneric, nu știu cât se vede. Se vede un pic. Un picuț. E o cameră. E o cameră. O cameră. Păstrează răcoarea asta, îți dai seama, Da, vara, e că rece. piatră de râu. Se simte rece. Ca în beci. E super, da. Ia să vedem dacă sunt am, că mai e și încă o cămărăție. Asta?
Wow! Pe bune? Da. Stănești cu Ia să intrăm puțin. țara moților. De acum 2 secole. Opa, bărnele astea sunt cam instabile. Ușor, ușor. Ia să vedem. Într-adevăr, asta e o gospodărie de preot, școala memorială Avram Iancu. Aici a învățat Avram Iancu în primele 2 clase primare și totodată tot aici se adăpostea în călătoriile lui, tot aici trăgea, cum se spune. O casă din țara Moților, Stănești, Poiana Vadului, județul Alba. Undeva în secolul al XIX, la începutul de secol XIX, deci pe la 1800 așa. Foarte interesant. Am ajuns și la Pearl Harbor, dar în același timp avem vedere și la niște mori din Olanda. Mori de vânt. Hai să mergem un pic pe pontonul ăsta arhaic, să vedem mai bine. Ia uite ce frumos se văd morile de vânt. Astea sunt niște mori de vânt autentic românești. Și cât de frumos se vede aici pe lăcșorul ăsta, cu stuful ăsta și cu trestia asta. Și în spate păduricea. E un mix așa de faună, de floră și faună. Rățuștele astea, uite ce frumoase sunt, broscuțe, iepurași, dinozauri, crocodili. Hai! Bine ați venit în noua reprezentanță auto deschisă aici în Sibiu, în Muzeul Satului Astra. Vă prezint ultimile modele apărute în salonul nostru. Niște Cadillac-uri ale vremurilor lor, de la Ferrari, Lamborghiniță. Acolo e o căruțoaie de la Porsche. Aici asta e o birjă Aston Martin. Așa, ce mai avem? În spate acolo ai prezentat, nu? Ai prezentat-o. Am prezentat eu. Aici în față, deci care e căruțoaia? Asta e căruțoaia de la Porsche. Să o vedem mai îndeaproape. Căroaie, ai greșit. Aici te leagă, Emil te leagă și statul te leagă dacă nu ești cu minte, aveți grijă. Dar în același timp și o căruță te leagă. Și asta pentru nuntași. Este limuzina nuntașilor. Știți limuzinele alea noi, lungi, de la Hammer? Astea sunt de pe vremea aia. Căruță de nuntă pictată. Cu conașii. Superb. Pentru cei înfometați care au venit călărind până aici și trebuie să adapte și calul, să poposească la hanul din Tulgheș, chiar aici, pe post de restaurant. Deci l-au reabilitat și uite, poți să mănânci aici frumos la terasă, la han. O coțomedie arhaică, așa arătau comediile de pe vremea de mult trecută. Și totodată aici în stânga începe și zona de fermă, să zicem așa. Uite, deja avem un căluț aici, un căluț din ăla de munte, de la puternic, cu picioarele alea groasele lui. Așa, continuăm în stânga aici, ăsta e drumul principal. Ajungem la hanul Veștem, care pare că e ăsta de aici, hanul Veștem. Și căsuța e acolo de pe deal foarte frumoasă, care are și o scăricică lângă. Iar imediat lângă o casă cu o verandă foarte frumos valorificată și sculptată, Casa Evreu din Maramureș. Nu știm dacă are legătură sau nu știu, e pur și simplu denumirea asta sau a fost o casă a unor evrei din Maramureș. În orice caz, de remarcat piatra de râu de la fundație. Și prispa care este diferită.
Da, da. A, și viespii care sunt diferiți, sunt niște viespi atât de mari. Uite, atât de mari sunt niște viespi la sus, la șița acolo. La... Ce faceți, bă, acolo? Dormim cu sfore! Ce sfore? Ia, ia. Bă, sfărăitorul! N-ai cum. Hanul Veștem adăpostește și... Uite-o și pe o mică. Bă, puișorii, vezi? Da, văd. Pune pe ei! Bă, porcușorii! Uite aici, trag la suc la țățică. Suc la țățică. Bă, ce faceți, măi? Bine ați venit în noul nostru salon auto, partea a doua. Aveți aici, în ambele părți, diverse vehicule folosite în agricultură. Ultima generație de vehicule. Cu astea vom ara câmpurile, hectarele de la casa noastră. Vă invităm să le vedeți și voi mai de aproape aici, în salonul nostru auto din Muzeul Astra. Nu, uite-te, du-te la cameră și explică, hai. Ia, Am dat trec. Haide. Ia. Deci explică-ne ce avem în figura 13. Moară cu cai. Moară cu cai. Nu e cacofonie, nu e, merge, că e de pe vremea arhaică. Așa. De la Cuca, Deci asta e o moară cu cai. Și caii ce făceai? Legai? Petru, județul Timiș. Din Sânt Petru, județul Timiș. Și legai caii acolo pe lateral, nu? Pe marne. Ca o roată mare. Pe roata asta mare legai caii. Uite că e și un cac acolo, un cachiciulo. O reminiscență. Și trăgeau roata asta, o învârteau. Da, și o învârteau și Așa. se Măcina Grâu. grâu. Porumb, orez, Da. pietriș, nisip. Bun, și aici hai E să ne bine, uităm. e bine, știi. Știu. Uite, hai să filmăm și aici frumusețile astea de grădini și de curți. Cred că astea tot în Maramureș. Bine, asta, cum spuneam, este zona agricolă, deci o zonă de fermă. Sectorul ăsta unde ce-am filmat noi. Din Maramureș, asta e Din Timiș, din Banat. Banat. Banat, Timișoara. Banatul-i Fruncea. Aceasta este o locuință, o casă din zona Bran. Și urcăm aici pe deal spre ce se vede în față, care, din ce am văzut pe hartă, ar fi Casa Ciobanului. Deci probabil aici, în tipul ăsta de locuință, de așezare, stăteau ciobanii. Ia să vedem din față, sau care-i fața, uite pe aici. Asta ar fi. Deci aici se adăposteau ciobanii și se continuă drumul șerpuit prin pădurice. Uite, mai sunt și în depărtare acolo case. Se vede în depărtare. Și aici mai este încă o căsuță. Să vedem despre ce e vorba. Cum ieși din pădure, dai de gospodăria asta foarte mare, o gospodărie pastorală, care are o curte. Hai să vedem. Ocol întărit, mai precis se numește curtea aia, să vedem. Ia uite. O curte interioară. Bineînțeles cu carul pentru boi, pentru cai și diverse ustensile de lucru în grădină. Foarte, foarte frumos. Și aici în poienița asta, o altă așezare aici, e tot așa un grajd, probabil pentru cai, pentru animale. Oricum, foarte întins muzeul acesta. Pe dealuri, se întinde pe dealuri, pe văile astea de aici din jurul Lăcșorului. Și mi se pare uriaș. Cred că e de 2-3 ori mai mare, sau poate chiar mai mult decât muzeul satului din București. E super întins, pe o suprafață foarte mare și o multitudine de căscioare. Bine, are și un avantaj, că fiind amplasat să zicem, în mijlocul țării, e mai ușor să aduci din zonele astea tradiționale sau unde s-au mai păstrat
tradiții și arhaice și inclusiv locuințe, e mai ușor să le transporti, e mai ușor să le montezi. Ai și oameni care au păstrat tradiția. E mai greu să aduci și la București și să le montezi, unde ai nevoie de mână de lucru pricepută care să poată manevra și reabilita clădirile astea, locuințele astea. Coborâm acum, coborâm la vale, cum se zice, și mergem spre următoarele exponate. Aici e tot așa o gospodărie pastorală care are și un staul pentru oi. Și în această poieniță, la fel, mai multe așezăminte, printre care și acest cort glamping, cum s-ar numi zilele noastre. Dacă vrei să faci glamping, vii aici într-un cort de genul ăsta. Glumesc, evident. O altă casă interesantă și în același timp o informație de trivia, așa să zicem, de știați că cu privire la această așezare este că dacă vă uitați chiar acum pe o bagnotă de 10 lei, o să observați că ce aveți în imagine este fix casa asta. Deci casa asta este reprezentată pe bagnota de 10 lei și este o casă care ar fi aparținut unei familii boierești din Vlădești, Vâlcea. Se presupune că ar fi fost construită undeva la 1835, însă nu se știe sigur dacă e acesta anul construcției, pentru că ar fi putut să fie o renovare. De ce spun asta? Că numărul ăsta 1835 se află pe una din grinzi. S-a găsit ca fiind încriptat pe una din grinzi. Acum nu știm ce să spunem, dar oricum casa e o minunăție, arată superb și cu adevărat valoroasă. Arată în continuare super bine, cu socul ăsta din piatră de râu. Superb. Da, o altă chestie interesantă din acest muzeu, de altfel vă spuneam și de casa aceea unde locuiește, mă rog, unde a învățat primele 2 clase Avram Iancu. De altfel, aici să vedem dacă o să și găsim, sau dacă am trecut deja pe lângă ea, singura moară de vânt cu pânze, care încă mai există la noi în România. O să vedem dacă dăm și de ea. În orice caz, foarte multe căsuțe minunate și lucruri de văzut aici într-o după amiază. Chiar merită să veniți, e senzațional. Am ajuns și iarăși în zona de lac, unde putem vedea locuințe și așezări specifice deltei, zonei de delta, în zona de delta Dunării, bineînțeles și cu bărcile lor. Avem și aici niște locuitori ai deltei care se înfruptă din verdeața asta. Ia uite-le, ce faceți, bă? Bă, e fomică? Ora prânzului. Și în depărtare acolo se vede și moara despre care vorbeam mai devreme, singura moară din România cu pânze, originară din Curcani, județul Constanța. Aici un alt amplasament pe malul apei. Uite și cu lebăduțele frumoasele. Ce faceți, bă? Ce faceți, bă? Alo? Nu vrei să vorbești cu noi? Ce faci, mă? Ce faci, bă? Are treabă. Dar ce vezi? Toate sunt albe. Astea sunt specifice de undeva, nu dau seama de unde. Măgărușile, spune-ne, mă, de unde sunt căsuțele astea, că tu știi. Tu ai venit cu ele. Tu ai venit cu căsuțele astea.